Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ce trebuie să știi? Bun. Ok, se pare că a început citirea în forță și avem aici un 6 de cupe, diavolul, asul de bâte. Deci o bucurie pentru tine. Văd aici multă pasiune, văd o relație plină cu iubire, dar în același timp văd și ceva toxic la mijloc. Fie niște obiceiuri toxice pe care le aveți în comun, fie are legătură cu ideea de stabilitate, cumva cineva își dorește siguranță, își dorește stabilitate. Dar mai poate să însemne și o perioadă în care ești dispus, poate să investești mai mult pentru plăcerile tale, pentru copilul tău interior. Mai poate să fie și o perioadă aici în care simt eu o atracție extrem de puternică, fie în legătură cu o persoană mai tânără, fie în legătură cu o persoană foarte apropiată de sufletul tău. Însă este clar aici că este o etapă în care cumva trecutul bate foarte serios la ușă. Hai să vedem, în plan personal, avem 10 de monede, deci este o perioadă în care familia și casa au o importanță foarte mare pentru tine. Tot 10 de monede poate să însemne și faptul că te afli într-o perioadă de stabilitate din punct de vedere material. Poate este o perioadă în care tu ai un rol foarte important în cercul tău de prieteni, în relația cu oamenii din jur. Apoi avem moartea, o legătură cu un scorpion, deci poate să fie vorba despre o transformare profundă, poate să fie vorba despre o închidere a unei etape în care ești, da? Și finalizezi niște lucrări în casă, finalizezi o perioadă ciudată, dar pe de altă parte, pentru unii simt aici o dorință de a schimba, fie cercul de prieteni, fie este o dorință de a face niște schimbări în casă, în familie. Hai să vedem despre ce e vorba. Și avem casa, da? Deci poate o perioadă în care, nu știu, vrei să te muți, vrei să-ți cumperi o casă. Poate este o perioadă în care lupți foarte mult, din ce văd eu aici, pentru stabilitatea ta. Mai vreau o carte. Deci văd o persoană aici puțin neliniștită în legătură cu ideea de casă, familie, stabilitate. Poate e cineva care e pus pe gânduri, da? Cineva care stă în casa sa, undeva anume și stă și se gândește foarte intens la ceva anume. Mai văd aici o persoană căreia nu prea-i convine, da? Această etapă de închidere. Hai să vedem ce e cu arcana majoră, moartea. Ok. Este vorba despre cineva care se gândește aici foarte intens să pună punct la o situație. Este vorba despre o energie masculină. Cineva care are foarte mari așteptări sau cineva care este dispus să riște, să închidă ceva, tocmai pentru sufletul său. Avem copil, deci poate este vorba despre o nouă persoană care apare în viața ta sau poate să fie vorba în alte cazuri și despre o schimbare aici destul de puternică, da? Care ține și de un copil, o persoană mai tânără sau o persoană cu sufletul deschis. Și avem un inamic. Cineva se gândește foarte serios aici, da? Această energie masculină. Se gândește foarte serios încotro să meargă. Și avem aici așa cadoul și paguba sau pierderea. Da?
Și avem așa, cineva dorește să te revadă, petrecere, amiciție. N-a pătit cineva care vrea să revină în viața ta. Pentru alții poate să însemne aici și cineva care vrea să te revadă, vrea să stea cu tine. În continuare avem regele de bâte, o legătură cu zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Este o perioadă bună de negocieri, este o perioadă bună în care faci tot ceea ce îți place, dai dovadă de maturitate în modul în care acționezi. Dar, uite, avem și steaua, o legătură cu un vărsător. Deci aici poate să apară o noutate plăcută, fie legată de o pasiune pe care o ai, fie legată de o afacere, fie pentru alții poate să fie și ceva legat de o persoană foarte energică din viața ta. Dar văd eu aici că e ca o lumină de la capătul tunelului care își face simțită prezența. Poate e cineva care se interesează de starea ta de sănătate sau de starea ta de bine. Pe de altă parte, poate tu, da, ești într-un moment în care te interesezi de cineva, vrei să știi mai multe despre persoana respectivă. Avem disperare, pietre prețioase. Poate să fie vorba despre strălucirea unei persoane. Da? Pentru alții văd aici o persoană undeva suspusă, poate să fie o persoană cunoscută sau o persoană care e undeva la nivel înalt, da? Și persoana aceasta văd că ți este alături, doar că această persoană îți poate propune ceva într-un moment de disperare, într-un moment puțin complicat. Mai vreau o carte. Bucurie și dragoste, da? Deci poate să apară o bucurie foarte mare pentru tine. Este o bucurie legată de sufletul tău, în special. Deci eu văd aici clar o noutate, un adevăr, ceva care iese la suprafață. Și uite, avem așa, o dragoste sinceră, o persoană vicleană și o companie plăcută. Deci poate cineva care se gândește la tine, cineva care ar vrea să se apropie de tine mai mult și are aici niște gânduri, are niște planuri. Hai să vedem surpriza. Surpriza vine de la împărat. Deci o conexiune pentru unii cu zodia berbec. Tot împăratul ăsta, să știi că vorbește și despre o persoană dură, sigură pe ea. Este cineva care are niște reguli foarte bine puse la punct. Este o persoană dură, foarte calculată, da? Dar poate să fie și o persoană încăpățânată. Uite, surpriza poate avea legătură cu un părinte, da? Tatăl sau chiar mama, da? Nu-i neapărat să fie o energie masculină, da? Să fie o persoană. Da? Poate să fie vorba despre un șef, o persoană cu autoritate asupra ta, o persoană puternică. Apoi avem în Marele Preot. Ok, o legătură cu zodia Taur. Surpriza aici are legătură cu o persoană foarte hotărâtă, o legătură cu un contract, o colaborare, o înțelegere pe termen lung. Este o persoană extrem de importantă din viața ta. Hai să vedem împăratul. Hoțul, avem aici, deci un hoț, hoțul și amantul, da, sau bărbatul. E cineva care fuge de undeva, da? Poate să fie o persoană care nu-i sinceră sau o persoană care își urmărește aici interesele. Hai să vedem, Marele Preot. Speranță și falsitate, deci poate să fie o persoană aici falsă. Cineva care are niște speranțe, dar cumva nu sunt realiste. Simt eu că are legătură și cu o persoană care profită aici foarte mult de o poziție în care se află. Mai vreau o carte. Avem o femeie tânără. O femeie matură și mesaj, scrisoare.
Deci, uite, surpriza poate avea legătură cu o veste pe care o primești de la femeia asta. Poate e o prietenă, poate e cineva din jurul tău. Dar uite, e ceva legat și de o negociere, o sumă de bani, o afacere, ceva e aici. Hai să vedem. Ce spune și tarotul meu cu surpriza asta? Că eu văd aici clar o persoană hotărâtă cu autoritate, poate e cineva care își urmărește interesul, dar în același timp pot fi și niște minciuni, da, pe care cineva le spune. Sau poate ai o prietenă sau cineva din jurul tău care vine și îți spune despre niște minciuni pe care le-a aflat. Hai să vedem. Avem o casă străină, proces și judecată și bărbat în vârstă. Aici pentru unii este foarte clar, da? Veți rămâne surprinși de o veste importantă care apare legată de o instituție cu nume masculin sau o companie, un șef, o persoană importantă, o persoană cu autoritate, un părinte, da? Și are legătură cu o hotărâre. Este o hotărâre pe termen lung, poate să fie și o hotărâre care ține de o casă, care ține de o instituție și așa mai departe. Mai vreau o carte. Avem așa, veste rea, cununie, relație și te dorește cineva. Deci e o veste aici ciudată pe care cineva ți-o oferă. Lacrimi avem și bucurie mică. Și surpriza asta să știi că are legătură și cu niște musafiri, deci oameni care îți vin în vizită sau cineva care îți vine în vizită, da, poate e o prietenă. Deci o vizită neașteptată, o vizită neprogramată, care, uite, poate să aducă schimbarea în viața ta. Și avem boală și o veste onorabilă. Poate este o veste bună în legătură cu o problemă de sănătate sau o problemă a cuiva din jur. Vreau să văd ce spune și oracolul în această situație. Curiozitate. Învață să fii curios în legătură cu celălalt. Deci poate cineva care e curios în legătură cu tine sau tu, da? Poate ești curios în legătură cu această persoană. Și avem așa, sacrificii, iubirea adevărată, da? Presupune să faci și sacrificii. Afecțiune, atunci când îți arăți afecțiunea către celălalt, creezi o punte, da? Sau o legătură puternică. Atunci când vorbești, da, cu celălalt, menții relația vie. Și avem chimie, îmbrățișează, da, această atracție, această chimie. O persoană curioasă, o persoană care face sacrificii. Cineva, nu știu, care cere înțelegere de la tine. E ca și cum cineva aici vine și îți cere aprobare, da? Să facă ceva, să se ducă undeva. Da. Regele de spade, roata destinului. Deci o legătură aici foarte puternică, văd eu, cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător sau cu zodii fixe. Taur, Leu, Scorpion, da? Și din nou Vărsător. Eu cred aici că are legătură cu o schimbare de direcție, da? Cineva care schimbă tabăra, cineva care schimbă strategia, poate să fie și o persoană vicleană, poate să fie vorba și de o persoană sigură pe ea. Poate chiar și un noroc pe care cineva îl are, poate legat și de o instituție publică, cine știe.
7 de cupe, 6 de bâte. Cineva care are o victorie aici. Poate să însemne și o persoană care își face tot felul de iluzii, pentru că văd aici totuși o bucurie. Da, parcă e o bucurie care fie nu ține mult, fie este vorba despre o bucurie care cumva depășește limitele de înțelegere a acestei persoane. Regele de monede. O legătură cu zodie de pământ aici mai văd. Taur, Fecioară, Capricorn. Eu văd clar aici o hotărâre legată și de sfera financiară. O hotărâre legată poate chiar de un teren, o casă, ceva ce costă mult. Da, uite, și o persoană care e curioasă aici să vadă încotro se duce relația voastră. Și avem echilibrul, temperanța, deci liniște, pace și bani, da? Nu știu, primești bani, te înțelegi cu cineva, dai la pace din punct de vedere financiar, ceva aici se întâmplă. Sau afli de cineva din jurul tău că reușește în sfârșit să facă o înțelegere cu cineva. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Cei care ați rămas alături până la final, vreau să iau mesaje bonus din oracolul meu. Avem așa, spirit, libertate, companie plăcută, luna septembrie, cifra 9, deci clar un sfârșit, o încheiere de ciclu, zodia Fecioară, zodia Balanță, inițiala L cu mesajul lichid, blândețe, femeie, zodia Taur, abundență. Deci surpriza aici are legătură cu cineva care se eliberează într-un mod pacifist, într-un mod liniștit, dintr-o situație anume. Da. Luna octombrie, numărul 10, deci din nou ideea aceasta de sfârșit și de nou început, zodia Balanță, zodia Scorpion, bărbat în vârstă. Luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni, te vorbește cineva de bine. O întâlnire, ziua de vineri. Și apoi avem maturitate, muncă, zodia Capricorn. Na. Deci are legătură aici, simt eu, și cu partea privată, dar și cu partea profesională. Deciziile astea pot fi din două direcții. Apus, îmi pare rău, în spatele tău gelozie, pe neașteptate o ceartă, și ce o să te mire inițiala D cu mesajul direct. Deci poate are legătură și cu o mică ceartă, dar care poate să apară pe neașteptate și niște lucruri care se zic așa direct. Da? Dragilor, atât. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai